Dimineața suntem în Carboneras. Aici am dormit. Acum mergem până la poștă să trimitem niște cărți poștale. Uite! Wow! Fain. Vai, ce cald e astăzi. Astăzi 31 de grade o să fie. Hai să punem cărțile, cumpărăm niște pâine și am plecat. Haideți la poștă, lăsați bomboanele. Trebuie să mâncăm prima oară ceva. Oamenii deja sunt la micul dejun. Deja e ora 10. Mami, și la... Și aici. Wow, ce fain e și aici. Faină și stațiunea aceasta, Carboneras, cred că se numește. Am găsit și poșta. Sper să fie și deschis. Și deja am rezolvat o mare parte din probleme. Deci e și deschis restaurantul, vedem poate luăm și micul dejun. Dacă nu, să găsim ceva pâine și noi mai avem provizii în rulotă. Am venit să punem Patricia. Gata, am trimis vederile. Sper să ajungă înaintea noastră. Am cam întârziat, dar ce să fac? Ia să vedem. Am venit să luăm micul dejun. Tu vrei ou? Nu, este ou. Prețurile nu-i scump deloc. Cel puțin o cafea cu lapte la 1,50 €, 60 pe malul mării. Eu zic că prețul e mai mult ca decent. Ne așteptăm micul dejun. Raluca l-a comandat. Arată bine. Din ce am văzut la ceilalți care mănâncă aici, așteptăm să vedem și a nostru cum o să fie. Gracias. Sí, gracias. Wolltest du auch Kakao? Du kannst von beide trinken. Das ist zu groß. Ne? Gustă, Sofie, și spune cum e laptele. E bun? Marco, tu? Cum e? E bun? E bun? Ok. Wow, ori venit sandvișurile. Mamă, coapte așa fain, cu șuncă și cu brânză. E bun? Poftă! Deci unul din ăsta, dar el se socotește așa împreună cum ar veni, unul întreg, costă 4,80 €. Da. Deci nu e mult deloc pentru astea două, să zici 4,80 €. Suc de portocale. Merge.
ulei de măsline, ceva suc de roșii, Da. șuncă și cașcaval. Vă place? Proaspătă, coaptă. Da. Eu mi-am mâncat tot, mi-am băut. Copiii aproape, lui Marco mai rămas încă un sfert. Și a meu? Să fie un pic. Bea tot, îl bei tot? Da. Wow! Asta a fost a mea și asta a fost a mea. Bine. Marco, mănânci tot? Bun! Deci chiar o meritat. N-a fost în plan să venim să mâncăm aici, dar... Am venit să punem vederile. Da, numai ce au plătit Raluca acum. Am plătit 28 de euro pe micul dejun. Deci nu a fost scump. 5 persoane și am mâncat toți bine și a și rămas ceva la pachet, încă o baghetă jumate. Nu, jumătate de baghetă. Săptămâna aceasta temperaturi de 30 de grade și săptămâna viitoare în Germania 6 grade. noaptea și ziua 9, 8-9, ceva de genul. Doamne. Așa nu vine să plec. Marco, plecăm acasă sau mai stăm? Da. Mai stăm? Da. Cât? În fiară? Încă 5 ani de acum încolo. Bravo, Marco! Dacă susții și... Am plecat acum din parcare. E carbonaras. Carboneras. Da. Și ne îndreptăm la o plajă, nu știu, tu știai de ea. Playa de los Muertos. E foarte bine cotată. Numai că de la parcare până la plajă o să avem de mers pe jos vreo 20 de minute. Vedem ce-o fi și acolo. Dacă nu ne place, o să mergem mai departe. Virează la stânga pe camionul În orice caz, astăzi vrem să ajungem în Almeria. E o pânză de paianjen, doi elefanți se legănau pe o pânză de paianjen. Ne îndreptăm spre plajă, plaja e acolo jos, avem de mers. Acolo am parcat. Fai, și că merită. O să vedem cât merită. Și că pe această plajă, de aia se și numește așa Playa de los Muertos, ceva plaja morților, pentru că aici în zonă activau pirații și apa, curenții aduceau aici pe plajă Oricum se vede frumos de aici. cadavrele și na, de aia se numește așa. Acolo jos cred că e plaja. Ce mergem așa pe niște pietre. Trebuie să coborâm ușor. Și avem ceva mai mult de coborât. De coborât e ușor,
Să urcăm înapoi. Vedem cum o fi. Și avem puțin de urcat. Și aș poate. Oricum peisajul e super. Mai puțin avem și ajungem la plajă. Numai că să avem ceva de urcat înapoi. Playa de los Muertos. Și acum vrem să mergem în partea aceea. Să stăm și un pic la umbră. Gata, am ajuns. Ne instalăm tabăra. Uitați numai apa ce culoare are. Uai, și plin de pești și mi-am uitat masca de snorkel. Foarte frumoasă plaja. Apa este foarte clară. Super! Am pornit un pic la plimbare. Ce fine sunt pietrele astea. Așa o senzație faină la picioare când mergi. Dacă am ajuns și în capătul plajei, am obosit. Merge greu că ne afundăm în pietră. Și pot să zic că superb această plajă. E mega. Când am ajuns aici pe plajă, am văzut că e plin de pești și undița mi sus în rulotă și să merg, să urc muntele jumătate de oră, mi-e greu. De atâta mi-am dorit să găsesc un cârlig și niște nylon, că l-am găsit și drept dovadă am și ceva rezervă din asta. Atât am căutat, m-am uitat numai jos și am găsit. Acum Auzi, dar nu-ți dorești? Ai băgat la Lotos. Da, tu știi că orice-mi doresc la mine nu există, eu fac. Poate pică ceva. Acum mă duc să prind 2-3 dorade din alea mari. Mă duc acolo, am văzut un boschet, este din asta lemn uscat și aici le coacem. Am de la Bocadillo plicul de sare, l-am luat de acolo azi dimineața, cu gentuță. Aici nu trebuie, că de fapt apa e sărată, îl bagi un pic așa și el e sărat direct. Uite de aici. Ia! Fir întins! Nu încă. Ce? Gleich! Gleich luncă la pești? Da.
Uite și iahtul îți trece pe acolo. Uite și iahtul îți trece, vezi? Mai mare, mă. Ia uite, peștișorul. Nu murim de foame. Cu mine nu moare nimeni de foame, știi de ce? Uite-l. Cucma. Stați așa. Asta l-am prins la sandwich-ul de azi dimineață. Acum ai zis că ai șuncă? Noi până aici pește. Aici. Ich spiele nicht mit das. Blips. Warte, nicht anfassen! Nicht anfassen! Nein, nicht anfassen. Mann. Nein, nicht anfassen! Ist nicht deine, das hat Papa gefangen, nicht du! Papa fängt 3 Fische. Nein, 4 Fische. Nein, nicht! Am încercat și la salam. Am zis să nu păcați în apă. Am încercat la salam. Drace, dar peștii au ăștia mai micuți, au gura mică, nu pot să închidă. Și așa că bag la pâine și imediat pam, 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 pam. Hai că scociră astăzi. Da. De acum. Ok. Wow! Îi place la pâine. Da, da, asta e pâine roșie de la bucatele. Da. Plină. Mulți, da. Le bag acolo la pâine. La Sofie, nu. Să cauți după aia semințe, chipsuri, pufuleț, orice, îi trag la orice. Ok. Vi grillen gleich. Wow. Mama, ăștia cred că-s buni întregi mâncați. Ăsta ne ajunge. Încă unul. Ai, ai, ai. N-am adus o găleată mai mare. Și gata, am terminat și cu plaja asta frumoasă. Trebuie să urcăm munții. La față trebuie pești așa printre cum v-a urcat. Astăzi este și ultima zi cu prietenii noștri. Ei o să meargă în altă parte, iar noi în altă parte. Prietele duc acum să facem grătar de pește, n-am ce să fac. Numai că le-am zis că trebuie să urce și muntele cu acest lemn. Mai avem. Cărarea acolo sus. Gata. Au plecat. Noi plecăm spre Almeria. În seara aceasta ajungem. Mâine vizităm Almeria, facem și o zi de plajă și după aia nu știu încotro. Mergem mai în sud sau mergem spre Madrid. Plecăm și noi acum spre Almeria. Mai de acasă. Trebuie să dau drumul la climă, că nu merge așa.
Fain se vede în față oraș sau sat și marea. Sat! Că sat-i, da. Mamă, dar chiar e fain asta. Să vedem Aqua Amarga aici și aia am găsit camping eu odată. Da? E bună pâinea. Baghetă din asta de la chinești. Dar e caldă. Deci câte sere în partea asta de Andaluzia, sute de kilometri. Pe lângă coastă numai sere. Și majoritatea roșii. Când vezi și în magazine, roșii de Spania. Da, da. Asta și are, tot roșii are, nu? Da, da, tot roșii. Da. De aici au și ceva fabrică sau, nu știu, depozit. Cred că le ambaliază, stai seama, nu le trimite cu camionul și avarsat. Le ambaliază și după aia vin tirurile și pleacă. Dar n-am văzut oameni. Unde? Cine lucrează la ele? Unde sunt oameni? Că de plantat nu-s goale, toate sunt plantate. Da. Ajungem imediat și în oraș, cât mai avem? Mai avem tot 15 minute. 15 minute până în Almeria. Da. Peste 500 de metri, intră pe A-7. Oh, eu soy Almeria. Numai soi. Ah, da. Hai de tanti. Trebuie să văd un pic aici să alimentez. Da. A, uite, se vede și marea. Ca asta că fac acum full-ul, o să mai am până în Barcelona lejer. Vas del Castillo, apoi destinația va fi pe partea stângă. Aici, Da, da. Aici ce valuri sunt deja, ceva bate vântul. Destinația este pe partea stângă. Sunt ce mai sunt ceva rulote. E o parcare, da, de fapt, și un parc. Mult știi că na 3 km, 4 sau 5 cât era. 5. Așa mergeam pe faleză, ter. Cât ies de ăștia cu, vezi? Surf. Că-i vânt. Le place cu val, de sare în sus. Peste 200 de metri, la ieși în sensul giratoriu pe avenida de Cabo de Gata.
Continuă pe Avenida de Cabo de Gata. Deci suntem în centru, în Almeria. Îi, așa, aglomerație. Probabil iasă oamenii de la muncă, unii. De aici am găsit și o parcare. Destinația este pe partea dreaptă. Să parcăm, să vedem puțin de motură de oraș. Cred că așa faci... Fac sens. Da. Oh, ce au aici? E gară. Asta e gara. Interesant, băi. De tare. Și acum, cred că pe acolo, nu? Warum ist da Taxi? Noi am luat-o la pas prin Almeria. Taxi! Mergem să vizităm catedrala, centrul vechi, vedem pe acolo ce este de vizitat. Poate și mâncăm ceva. Și după aia plecăm la rulotă. Și avem un gând să plecăm mai înapoi, cum ar veni, spre Calpe. Sunt vreo 300 de kilometri. N-ar fi rău. Dar vedem în ce stare suntem, cât timp ne ia plimbarea, cât o să fim de obosiți. În funcție de toate astea o să evolueze călătoria noastră. Ia ce promenadă faină este. Palmieri, dați cam neîngrijiți. În față e Maria. Noi mergem în partea aceasta drept. Gata, am văzut înghețată. Că așa devorator de înghețată ca copiii ăștia n-am mai văzut. Hello! Este cu ciocolată, cookies. Jetzt Ruhe. Eine Waffe. Und ich will diese mit weiß. Ah, diese Care, Vanille. aia? Vanille. Nu ai de cocos. Cocos. Ah, acolo este vanille. Ce e, Marco? E bun. E bun? Pentru din Name. Patricia. E numele tău? Das Mami. Mami. Da. Aici avem o piață. Uite, Halloween. Halloween. Hai, Patri. Mai avem încă 5 minute și ajungem la catedrală. Aici din nou înghețată. Lumea stă la terase. Wir kaufen das gleich, okay? Da kommt es. Aber die jetzt du. Der Mann, aber Ai prins înghețată? Cât mănâncă? Da. Ia uite-l pe Marco. Marco! Câte înghețați poți să mănânci? Câte? 5? Nu poate să zică că are gura plină. 10?
Vai de capul meu! Catedrala de Almeria. Aha. Sì, sì, questa. Ce faină e. Și palmiere înalți. Cred că e deschisă totuși biserica. Acolo sunt și să ungi. S-au agățat. Mergem, tati, acum mergem înăuntru. Stai puțin să filmez intrarea, că tare interesantă. José Antonio. Mami, gata. Am mâncat tot? Am mănânc și intrăm în catedrală să vedem ce este înăuntru. Tati, mergem acum în drum? Da. Ne trage în catedrală. Foarte frumoasă catedrala. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús.
Aici suntem în spatele catedralei și acum am citit un pic despre ea. Avea rol și ca fortăreață. A fost construită în secolul al XVI-lea. Ce e sus acolo? Foarte faină. Am găsit aici într-un mic chioșc, cumpărat 2 pâinici. Celelalte ce le-am cumpărat le-am mâncat din mers, așa goale, fără nimic. Acum ne îndreptăm spre rulotă și cred că o să plecăm totuși mai departe. Ne întoarcem un pic pe acest bulevard. Văd că e multă activitate mai în față. Să vedem ce se întâmplă. Uitați câtă lume încolo. Frumoasă și Almeria, dar nu știu, să zic maxim 2 zile. Hai ce facem pe aici. Noi am fost astăzi toată după masa. Ne-am plimbat cam peste tot. Scrie jos Almeria. Nu că ajungem imediat la parcare. Mi-am comandat niște donere de pe drum. Șaorme cu de toate. Și plecăm. Ne-am ajuns la rulotă. Mâncăm donerul. I-am pregătit și GPS-ul. O să mergem până în Alicante. O să dormim într-un loc unde am mai dormit. Avem 3 ore și 11 minute. Hai 3 ore jumate, că nu sunt așa rapid cu autorulota. Și de acolo până în Alteia încă vreo 20 de minute sau jumătate de oră. De-aia o face mâine pe zi. Și asta e. Hai să avem poftă și drum bun. Ciao! Am oprit la Peco să alimentăm. E 1,40 €. Și la revedere, Almeria. Da, plecăm mai departe. Am vrut să mai rămânem și mâine, dar numai pentru plajă, că orașul am reușit astăzi să-l vizităm. Vroiam mâine să-l vizităm. Prima oară plajă, după asta să vizităm orașul, da? Dacă am reușit azi de vizitat, ne întoarcem înapoi, tot pe coasă, așa ușor. În câteva zile trebuie să ieșim din Spania. Da. S-a terminat concediul, adică na, mai avem încă un sfert, dar e pe terminat. Și avem aici o cetate fain luminată acum la ora asta. Zona Lorca.
la 30 de kilometri de Aguilas. Uite, tunel de Lorca. Și am revenit din nou în orașul Alicante. O să noptăm aici, tot într-o parcare unde am mai fost, într-un loc lângă malul Este ora mării. 12:30 noaptea. Și uite, oamenii stau pe afară, la povești, la plimbare. Da. Foarte interesant. Stat și pe bănci. Nu-li somn și azi e luni. Adică nu e Da, uite weekend. și pe acolo, pe... Și pe promenade plin Da. de oameni, adică plin. Dar vezi câțiva care se plimbă, dar nu, Da, uite. nu e pustiu. Se trece cu mașina, spală pe jos, frumos. Da, din cauza de la ăștia palmieri ce cad. Apoi virează la stânga pe Passeig del Malpas. Să vedem dacă găsim și Virează la parcare. stânga pe Passeig del Malpas, paseul de Yes, condus, egal cu- apoi destinația va fi pe partea stângă. Da, da, cred că o să găsești. E asta, pe mijloc. Da, vezi, atunci când am fost vremea aceea ploioasă, dar totuși acum ori veni. Mamă, ce full e. Aici e fain locul. Destinația este pe partea stângă. Este, uite. Uite, nenea tot aici. Aici e mașina, bă, aici între ăștia doi, cred că. Da? Să zicem. Da. Na, bine, noi vă spunem noapte bună și ne vedem. Mâine cu noi imagini, noi aventuri. Da. Noapte bună! Ciao. Tu și Maria se vede acolo. Mm.